În ceea ce privește chestiunile la zi, astăzi, după cum știți, la ora 19 sunt programate 5 sesiuni de asumare a răspunderii pe 5 proiecte de legi diferite de către Guvernul Coaliției PSD-PNL, USR-UDMR Minorități, după care, conform Constituției, opoziția are la dispoziție 3 zile pentru depunerea uneia sau mai multe moțiuni de cenzură. Vom depune 4 moțiuni de cenzură. Nu vom depune moțiune de cenzură referitoare la proiectul de lege privind pensiile magistraților, pentru că am depus amendamente care îmbunătățesc forma prezentată de guvern și, în al doilea rând, noi, de principiu, suntem pentru înnăsprirea condițiilor privind pensionarea specială, să spunem, prin lege specială a magistraților, în sensul în care susținem și creșterea perioadei active în care dânsii trebuie să servească și creșterea vârstei de pensionare și, de asemenea, susținem și reducerea cuantumului maxim al